Aoleu, ce faci, mă, Gianni? Ce-i cu tine aici? Ce să fac, tati? Mă pregătesc că fac niște meditații la franceză. Aoleu, la franceză? Păi și la ce lecție ai ajuns? La conjugaison des verbes. Așa și? Ia conjugă-mă, băiatule, să aud și eu. Fii atent aici. Je suis, tu suis, il, el, suiră. Aoleu, mă, Amza, dar cine te-a învățat pe tine până acum, mă? Nu că fac singur, tati, după niște casete. Le-am cumpărat eu că costa mai puțin așa. Aoleu, păi și ce trebuie să te mai învăț eu pe tine acum, mă? Stai să mă gândesc. O maximă. Quand tu parles comme toi-même, tu as toujours raison. Ce e asta, tanti? E Balzac? N-ai auzit de Balzac? Unde zaci, tanti? Balzac, mă, băiatule, tu chiar n-ai auzit până acum de el? Nu. Și ceva, nu e nicio problemă, că sigur nici el n-a auzit de tine. Da, oricum, mă, Gianni, nu trebuie să-ți faci prea multe probleme, că la câtă franțuză știi tu să conjugi acum, poți să te faci și europarlamentar. Hai gata că mă țin în treabă și am multă treabă, gata, ia uite, mă, ne. Des oiseaux. Hai că am terminat-o și cu franceza.